vreau să aibă acces. Încă o dată, numele meu este Alexandru Ciupic și mă bucur extrem de mult să fim din nou împreună și exact cum spunea și Jim Rohn puțin mai devreme, de ce? Marea întrebare de ce? Aș vrea să ne punem, mai ales acum la sfârșitul anului 2022, decembrie, 7 decembrie și bineînțeles foarte, foarte multă lume a început deja, sper chestia asta, să seteze obiectivele pentru 2023 și foarte multă lume, de cele mai multe ori vom vedea și mă voi folosi și de un material pe care l-am creat special pentru voi. Foarte multă lume își setează obiectivele, vreau să am, nu știu, o mașină mai bună, vreau să am o casă mai mare, vreau să am o viață mai bună, vreau să am o sănătate mai bună, vreau să am o educație mai bună, vreau să am mai mulți bani și așa mai departe, fiecare ceea ce își dorește acolo. Dar ideea este în felul următor, că rămân doar la capitolul de a vrea. Doar la capitolul de a vrea. Și vedem imediat de ce se întâmplă și chestia aceasta. Acum punem și materialul. Ideea este în felul următor, dar până atunci m-ar ajuta foarte mult să-mi lăsați un comentariu în fereastra de chat să-mi spuneți de unde mă urmăriți în momentul de față. Și în primul rând, de ce? Exact cum spunea Jim Rohn puțin mai devreme, de ce? Sau valoarea pe care o luați sau pe care ați observat-o sau cu ce vă ajută, cred că mai ok, cu ce vă ajută comunitatea, dezvoltare personală și antreprenorială. Și exact despre asta vreau să discutăm în seara aceasta, cum să-ți transformi viața în 90 de zile. Și aș putea spune că nu dintotdeauna, cred că cel mai ok, nu dintotdeauna, am fost cine sunt astăzi și tocmai de aceea vreau să-mi iau câteva minute acum la început să ne cunoaștem puțin mai bine, deoarece sunt foarte multe persoane noi în grup, în comunitatea noastră și fie că am vorbit până acum, fie că nu am vorbit, fie că am avut ocazia să discutăm, fie că nu am avut ocazia să discutăm, să ne cunoaștem într-adevăratul sens al cuvântului, vreau să spun câteva cuvinte despre mine, despre noi în primul și în primul rând. Împreună cu Mihaela Garcia dezvolt un proiect la nivel internațional, exact cum se vede și în poza din jumătate. Noi suntem acolo doar câțiva lideri la nivel de România. Și îmi place să spun foarte mult că ajut oamenii să-și construiască propriile afaceri, pornind complet de la zero. Și de ce am spus că îmi place să spun chestia aceasta? Deoarece nu toată lumea vrea să fie ajutată, nu toată lumea acceptă ideea aceasta și foarte mulți au mindset-ul respectiv sau mentalitatea respectivă că, păi Alex, cine ești tu să mă ajuți pe mine? Sau care e experiența ta? Sau ce ai realizat tu? Sau de ce să mă ajuți? Poate eu sunt ok în momentul de față. Și apropo de a fi ok, este o chestie foarte, foarte puternică aici, deoarece am încercat undeva de prin 2016 mă învârt în mediul online și spun că mă învârt, deoarece am încercat foarte multe tipuri de afaceri, cum ar fi e-commerce, magazin online, YouTube, Amazon și așa mai departe și încercam sau eram în punctul în care sau la vârsta la care încercam toate chestiile respective, toate activitățile respective, toate afacerile respective, doar cu ideea de a mă îmbogăți rapid, de a-mi schimba viața extrem de rapid. În schimb, pur și simplu intram în proiectele respective sau cumpăram, nu știu, programele respective, am investit iarăși foarte, foarte mulți bani în traininguri și în coach și mentor și așa mai departe, care pur și simplu așteptam să facă ei treaba pentru mine. Sau din punctul acesta de vedere că bun, intram în programele respective și credeam că totul merge de la sine, gata, eu acum am plătit. Am plătit, adică, bun, vreau să mi se schimbe viața, atât aștept în momentul de față. Și tocmai de aceea îmi place să spun foarte mult că acum, într-adevăr, consider experiențele respective ca și, într-adevăr, experiențe. Dar la vremea respectivă, pierzând câteva mii de lire și zeci de mii de lire, trăind în Marea Britanie atunci, nu erau experiențe deloc, chiar erau foarte, foarte dureroase. Și în ultimii ani de zile am lucrat ca șofer pe tir în Londra. Bine, Londra, Marea Britanie, Scoția și așa mai departe. Și ajunsesem în zona respectivă în care eram ok. Tocmai de aceea, cum spuneam și puțin mai devreme, eram ok. Aveam un salariu foarte bun. Din punctul meu de vedere, la nivelul la care eram atunci, aveam un salariu foarte bun și aveam o mașină de lux pe care nu mi-o permiteam.
trăiam doar eu cu Mihaela până să vină băiețelul nostru Matias în noiembrie 2019, trăiam într-un apartament doar al nostru, în Londra, pe care nu ni-l permiteam. Purtam niște haine pe care la fel nu ni le permiteam. Mergeam în vacanțe pe care nu ni le permiteam. Și ideea este în felul următor. De ce spun chestia asta? Pentru banii respectivi sau pentru stilul acela de viață, pentru toate lucrurile materiale pe care le-am avut, deoarece am investit foarte mulți bani la vremea respectivă doar în lucruri materiale, eu lucram personal 12, 13, 14, 15 ore pe zi, de luni până vineri, de luni până sâmbătă, 5-6 zile pe săptămână. Așadar, eu spun că pur și simplu mă trezeam, mergeam la muncă doar să-mi plătesc datoriile și facturile. Mă trezeam, mergeam la muncă doar să-mi plătesc datoriile și facturile. Și vă întreb acum, câți dintre voi sunteți sau ați fost în situația aceasta? Lăsați-mi un comentariu în fereastra de chat, chiar mi-ar face mare plăcere să văd câți dintre voi ați trecut sau ați conștientizat chestia asta, că pentru viața pe care o trăiți acum pur și simplu doar vă treziți, mergeți la muncă și vă plătiți facturile, implicit datoriile. Mihaela, pe de cealaltă parte, la fel, din același punct de vedere, a lucrat prin cele mai faine, cele mai deluxe restaurante din București, după aceea în Londra la fel. Și cei care aveți cunoștințe sau chiar sunteți sau chiar ați fost, uite, apropo și de chestia asta, lăsați-mi un comentariu și spuneți-mi de unde mă urmăriți în momentul de față, din ce oraș din România sau din ce țară, unde sunteți în momentul de față. Și ea la fel, după aceea în Londra, lucra la standardul respectiv ca să servească lumea respectivă. În schimb, era doar un loc de muncă. Bineînțeles, în noiembrie 2019, venind pe lume Matias, încă o dată mulțumesc lui Dumnezeu pentru lucrul acesta, care este un copil extraordinar, fericit, sănătos din toate punctele de vedere și ne împlinește și ne motivează pe zi ce trece să muncim tot mai mult. În schimb, ea, bineînțeles, a rămas acasă cu Matias. Eu am continuat să lucrez, dar dintotdeauna am avut spiritul acesta antreprenorial. Am știut că pot mai mult, am vrut mai mult, mi-am dorit mai mult. Și nu am putut pur și simplu să stau doar într-un loc de muncă sau să lucrez pentru altcineva, chiar dacă eram în zona respectivă de ok. Câți dintre voi sunteți ok? Cum ești tu? Aș vrea să-ți iei câteva secunde, chiar acum, în momentul în care discutăm, și să te gândești. Ai o mașină, ai o casă, un acoperiș deasupra capului, nu te plouă, nu te ninge, ai un loc de muncă, ai cu ce te îmbrăca, ai ce pune pe masă, ești ok. Și eu spun că acesta este cel mai periculos loc în care poți să fii, deoarece nu te mai motivează sau extraordinar de greu te miști ca să faci ceva. Ai vrea o viață mai bună, ai vrea ceva mai mult, în schimb, din punctul acesta de vedere, ești ok. Păi, aș vrea o mașină mai bună, dar e ok și asta. Și imediat vedem în slide-urile următoare ce vreau să spun prin ideea aceasta. Și încă o dată, cine suntem? Împreună cu Mihaela Garcia și proiectul Viață de Vis la nivel global, suntem o echipă de profesioniști specializată în construcția unei afaceri de succes, din nou la nivel global. Prin proiectul sau prin intermediul proiectului pe care noi îl dezvoltăm, nu suntem pur și simplu limitați de spațiu, în primul rând, nu știu, în Brașov, în, nu știu, Târgu Jiu, în București sau în România sau în Franța, în Anglia și așa mai departe. Pur și simplu dezvoltăm proiectul acesta la nivel global și ne vom focusa în următoarea perioadă de timp, în următoarele 120 de zile, strict pe comunitatea românească. Atât, bineînțeles, din România cât și diaspora. Dar imediat vorbim despre chestia aceasta. Suntem un grup de antreprenori cu experiență asociați în proiectul Viață de Vis, ce vă oferă expertiză, un plan de afaceri, consultanță, coaching, mentorat, atât unul la unul cât și de grup, marketing, acces la o întreagă platformă de dezvoltare personală și antreprenorială, acces la o comunitate formidabilă și, nu în ultimul rând, vă oferim o viață de vis. Și chiar ne dorim chestia aceasta, dar, și este un mare dar aici, totul depinde doar de tine.
oricât de buni am fi noi, sau oricât de bun ar fi proiectul nostru, sau oricât de bun ar fi planul nostru, alegerea este în mâinile tale. Nu putem lua noi decizia pentru tine. Și exact acum ajungem la linia vieții. Exact cum vedem o linie orizontală pe ecran, sper că se vede foarte, foarte bine. Vedem o linie orizontală acolo și cine trăiește sub linie? Cei care pur și simplu găsesc întotdeauna vinovați, sistemul este vinovat că eu nu am viața pe care mi-o doresc, guvernul este vinovat, criza financiară, recesiunea, cei care găsesc scuze întotdeauna, îmi cer scuze că am întârziat la birou, îmi cer scuze că nu am terminat proiectul la timp, cei care neagă, nu sunt eu de vină, nu, șeful este de vină, prietenul meu este de vină, familia, părinții mei sunt de vină, cei care trăiesc sub linie sunt considerați victime. Și cei care trăiesc sub linie, din nou, își pun întrebarea de ce. Își pun întrebarea de ce. De ce nu am viața pe care mi-o doresc? De ce mi se întâmplă mie toate chestiile acestea? De ce nu am casa pe care mi-o doresc? De ce nu am mașina pe care mi-o doresc? De ce nu am cariera pe care mi-o doresc? De ce nu am familia pe care mi-o doresc? De ce nu am sănătatea pe care mi-o doresc? De ce? Întotdeauna. Dar acum, cine este peste linie? Peste linie suntem noi. Noi care suntem în comunitatea dezvoltare personală și antreprenorială și cei care mă urmăriți în momentul de față și vă mulțumesc din tot sufletul, apreciez foarte mult și contează foarte mult implicarea voastră și susținerea voastră. Cine trăiește peste linie, din nou, sunt victorioșii, cei care își asumă responsabilitatea și proprietatea faptelor lor, acțiunilor lor, vieților, stilului lor de viață în momentul de față. Și cei care trăiesc peste linie își pun întrebarea cum? Cum aș putea și eu, Alex, să fac ceea ce faci tu? Cum aș putea să vorbesc ca tine? Cum aș putea să am o afacere ca ta? Cum aș putea să am mai mulți bani în buzunar? Cum aș putea să fiu mai sănătos? Cum aș putea să-mi construiesc propria afacere la nivel global? Cum pot să duc acea viață pe care eu mi-o doresc? Cei care trăiesc peste linie, victorioșii, își pun întrebarea cum. Și acum, ce face majoritatea oamenilor? Și este corect ce face, nu ce fac. Ce face majoritatea oamenilor? Exact cum vedem în partea din stânga, cu puținii bani pe care îi au, cu venitul pe care îl au, cu sursa de venit pe care o au în momentul de față, sau cu, nu știu, backup-ul financiar pe care îl au în momentul de față, acum, în luna decembrie, tocmai de aceea fac acest webinar acum pentru luna decembrie, în luna decembrie își setează obiectivele pentru anul ce vine, 2023 în cazul nostru, depinde de perioada când tu vei urmări acest material, dar își setează obiectivele pentru 2023. Și vreau să-mi spui acum, să-mi lași un comentariu în fereastra de chat. Tu ți-ai setat obiectivele? Ai început să lucrezi la stilul respectiv de viață pe care tu ți-l dorești? Sau întrebarea este în felul următor. Știi într-adevăr ceea ce tu îți dorești? Ai obiectivul acela mare și împărțit în bucățele mici pentru a-ți atinge obiectivul respectiv, acela măreț? Știi într-adevăr pentru ce te trezești în fiecare dimineață? Care e viziunea ta pentru următorii 5 ani de zile? Și nu vreau să fie întrebarea pe care poate ai primit-o de foarte multe ori la interviuri de angajare, vreau să fie întrebarea din punctul acesta de vedere, din postura aceasta. Care e viziunea ta pe 5 ani de zile? Mă refer la cu ce fel de oameni vrei să-ți petrești timpul? Din ce comunitate vei face parte? Ce mașină sau mașini vei conduce? În ce casă vei locui? În ce oraș sau în ce țară vei trăi? Câți bani vei avea în buzunar? Vreau să-ți iei, dacă măcar cu ideea aceasta rămâi din discuția noastră, din sesiunea aceasta, din webinarul acesta, din materialul acesta, cum vrei tu să-l numești acum, dacă doar cu ideea aceasta rămâi, eu mi-am făcut treaba, sunt împlinit și mă bucur extrem de mult că am putut să te ajut din punctul acesta de vedere. Încă o dată, să-ți iei o foaie și un pix și să-ți scrii viziunea respectivă și după aceea, bineînțeles, să treci la treabă.
să acționezi, să aplici legea consecvenței la nivel zilnic, despre care vom vorbi de acum încolo foarte, foarte mult timp și de foarte multe ori. Și acum, ce face majoritatea oamenilor? Bun, în partea din stânga, din venitul pe care îl au, din salariul pe care îl au, îți setează obiectivele. Vreau să am o mașină mult mai bună, vreau să am o mașină mult mai frumoasă, mult mai puternică. Vreau să am o casă mult mai mare, mult mai frumoasă. Vreau să călătoresc în jurul lumii. Doar 3 exemple am dat acum. Depinde de ceea ce tu vrei acolo. Și au trecut sărbătorile. Imaginează-te de acum într-o lună de zile. Suntem în 7 ianuarie. Care-i mindset-ul pe care îl ai? Care-i nivelul de acțiune pe care tu îl depui? Care-i energia din care tu acționezi la nivel zilnic? Cum ești tu ca persoană? Au trecut sărbătorile, este un nou an, 2023. Am atâtea visuri și atâtea dorințe și atâtea planuri. Și de-abia am așteptat anul acesta. Ce vei face tu? Ia-ți din nou câteva secunde și imaginează-te, tocmai de aceea am vrut și am menționat în descrierea acestei sesiuni să te pui pe tine pe primul loc pentru a oferi, pentru a oferi într-adevăr viața pe care tu o dorești pentru familia ta, pentru prietenii tăi, pentru a fi capabil să contribui în comunitate, pentru, a oferi sănătate oamenilor din jurul tău. Întâi trebuie să-ți oferi ție sănătate. Întâi trebuie să fii tu bine. Întâi trebuie să ai tu bani în buzunar ca după aceea să-i poți ajuta pe ceilalți. Și din nou, ce face majoritatea oamenilor? Tocmai de aceea am vrut să petrecem puțin timp pe slide-ul acesta, pe imaginea aceasta, începând cu ianuarie, începând cu februarie, poate chiar ne ducem până în martie, sau putea fi și a 4-a imagine acolo, pe obiective. Vreau să am un corp perfect, un corp extraordinar. Bun, în ianuarie, în februarie deja se gândesc. Păi, dacă vine vorba de obiectivul cu mașina, dacă stau bine să mă gândesc, Alex, și mașina pe care o am în momentul de față este destul de ok. Ajungem iarăși la partea de ok. Este destul de ok, este bună mașina. Încă mă mai duce 5 ani de zile. Adică pentru ce îmi trebuie mie o mașină mai bună, mai puternică, mai frumoasă? Cu asta, deja, merg la muncă, mă întorc acasă, merg la cumpărături, îmi fac treaba. Las că e ok și asta. După aceea, peste o lună de zile, vine obiectivul cu casa. Iar și eu dau exemple, o lună de zile, 2 luni de zile și așa mai departe. Obiectivul cu casa. Păi, Alex, dacă stau bine să mă gândesc, și casa în care locuiesc în momentul de față este destul de ok, este destul de încăpătoare, este foarte bună, plus că, Alex, o am moștenire de la părinții mei sau, o am primită de la părinții mei sau am muncit extraordinar de mult pentru ea. E ok casa în care stau, lasă pe asta, pot să mai locuiesc în ea 10 ani de zile. Dacă vine vorba de al 3-lea obiectiv cu călătoriile, la fel. Păi, până la urmă, dacă stau bine să mă gândesc, am lucruri mult mai importante de făcut. De ce aș vrea eu să călătoresc în jurul lumii? În primul rând e riscant, în primul rând e foarte obositor. Am lucruri mai importante, mai prioritare de făcut. De ce aș vrea chestia asta? Și ușor, ușor tăiem după lista respectivă, tăiem de pe lista respectivă, tăiem de pe lista respectivă toate obiectivele. Vrei să arăți, doamnele, domnișoarele în momentul de față sau și bărbații, bineînțeles, vrei să aveți un corp perfect, vrei să, arătați senzațional. De acord cu chestia asta. Dar trebuie să și faceți ceva din punctul acesta de vedere. Să vă schimbați alimentația, să investiți în sănătatea voastră, să mergeți la sală, să faceți efort și așa mai departe. Să vă creați acea disciplină la nivel zilnic. Sunt câteva lucruri pe care trebuie să le faceți. Dar dacă stau bine, Alex, să mă gândesc că sunt ok în momentul de față, am câteva kilograme în plus, dar lasă că trec cu ele. Asta, doamnelor și domnilor, face majoritatea oamenilor. Și este dureros, pentru că ne setăm obiectivele respective, avem visuri, avem dorințe, în schimb, pur și simplu, ne lăsăm copleșiți de ceea ce se întâmplă în jurul nostru și poate de opiniile celorlalți, de viața pe care o trăim, de, prieteni, comunitate și așa mai departe. Trăim, dragilor, într-o lume aflată în schimbare
Și imaginea pe care am găsit-o este absolut formidabilă. Și dacă eu nu aș mai spune absolut niciun cuvânt pentru următoarele 2 minute și să las imaginea aceasta, pur și simplu să vi se implementeze în memorie, deoarece o foarte mare parte din gândire și din acțiuni sau din memorie sau constă memoria vizuală. Vedem în partea din stânga viața aceea ideală, frumoasă, extraordinară și vedem în partea din dreapta exact ceea ce ne este prezentat. Nu vă recomand, dar ce ne este prezentat la televizor în absolut fiecare zi. Trăim într-o lume aflată în schimbare, în care noi ne dorim, din punctul acesta de vedere, cel puțin din punct de vedere al României, noi suntem mulțumim lui Dumnezeu, suntem foarte bine în modul de față și putem să fim și mai bine, dar totul depinde doar de noi. Ne dorim să preluăm controlul asupra vieții noastre. Ne dorim siguranță în familie și din punct de vedere al mediului înconjurător. Ne dorim flexibilitate. Nu doar să fim legați de un loc de muncă, de șeful nostru, să ne luăm liber doar când ne acordă el. Acum că vine perioada sărbătorilor, pur și simplu dacă vrei să îți ceri, nu știu, un concediu, nu ți se va acorda, că este o perioadă extrem de aglomerată. Așadar, trăim doar pentru șeful nostru. Ne dorim o comunitate fantastică, oameni care pur și simplu sunt doar orientați spre creștere și dezvoltare. Câți dintre voi vă regăsiți în ceea ce spun? Are sens ceea ce spun? Ceea ce ne dorim și nu ceea ce îmi doresc eu, ceea ce ne dorim ca și comunitate, ceea ce ne dorim ca și grup în momentul de față, ceea ce ne dorim noi ca persoane, ca indivizi, ca ființe umane. Ne dorim o viață mai bună și, într-adevăr, să ne luăm viața în propriile mâini din toate punctele de vedere. Nu vrem doar să trăim viața pentru altcineva. Deoarece era o vorbă care spune în felul următor: dacă tu nu îți decizi propria ta soartă, propriul tău destin, propria ta viață, altcineva o va face pentru tine. Și credem că nu va avea niciun interes ca tu să duci o viață extraordinară. Din contră, tot interesul va fi ca el să ducă o viață extraordinară și nimic mai mult. Acum am stabilit ceea ce ne dorim și cum arată lumea în momentul de față, dar ce opțiune avem. Și am spune din punctul acesta de vedere să-ți începi propria afacere, care din punctul meu de vedere este cea mai bună și cea mai puternică și cea mai eficientă opțiune sau modalitate care îți poate oferi viața pe care tu ți-o dorești. Poți să mergi înapoi la școală, dacă, nu știu, vrei să avansezi în carieră, vrei să-ți schimbi locul de muncă, vrei să, nu știu, devii mai bun pe ceea ce faci în momentul de față, poți să te întorci la școală. Da, într-adevăr, poți să faci cursuri suplimentare, poți să intri în programe de mentorat, poți să lucrezi cu coach și așa mai departe, care te ajută din punctul acesta de vedere să te dezvolți. În schimb, este un proces extrem de lung. Dau exemplu, dacă vei mai face o universitate, o facultate, undeva la un 3-4 ani de zile pentru a face facultatea respectivă și nu-ți garantează nici de cum că vei obține ceea ce tu-ți dorești la momentul respectiv, când o vei termina. Din contră, Robert Kiyosaki spune în felul următor: școala doar ne transformă în roboți. Și pur și simplu te pregătește pentru un loc de muncă și atât. Nu te pregătește pentru viață. Nu te pregătește pentru ceea ce tu vei vrea sau pentru stilul de viață pe care tu ți-l dorești. Nu te pregătește să faci banii pe care tu ți-i dorești. Și pur și simplu te pregătește doar pentru un loc de muncă. Doar o piesă din puzzle-ul respectiv care formează o întreagă organizație. Și din nou, altcineva decide pentru tine dacă petreci mai mult timp cu familia, unde să-ți dai copiii la școală, unde să mergi în vacanțe, când să mergi în vacanțe, ce mașină să conduci, ce să mănânci. Și cât de dureros este când decide altcineva pentru tine. Gândește-te acum, poate când mergi la restaurant, spre exemplu, în primul și în primul rând trebuie să te uiți la partea din dreapta, partea cu prețurile, și nu mănânci ceea ce vrei, mănânci ceea ce îți permiți. Câți dintre voi ați pățit chestia asta măcar o dată? Câți dintre voi ați fost în punctul acesta măcar o dată?
Câți dintre voi din nou ați simțit? Altă opțiune ar fi să-ți începi o afacere prin franciză. Și chestia aceasta, într-adevăr, poate fi foarte puternică, deoarece e o afacere care deja funcționează, un sistem, un plan sau un model foarte, foarte bine funcționabil din punctul acesta de vedere. În schimb, este extrem de scump. Poate porni de la o covrigărie, chiar studiam acum câteva luni de zile, o covrigărie poate porni de la un 30.000, 50.000 de euro. Ce ai face dacă ai avea banii în buzunar în momentul de față? Sau cât de ușor ți-ar fi să faci rost de 50.000 de euro ca să pornești o franciză din punctul acesta de vedere? Spre exemplu, McDonald's, care într-adevăr, dacă ai posibilitatea și deschizi o franciză McDonald's, da, poți să spui că totul va funcționa de la sine. În schimb, verificam iarăși acum câteva luni de zile, am făcut un research din punctul acesta de vedere, peste 1 milion de euro pentru un magazin foarte, foarte mic. Peste 1 milion de euro. Ai în momentul de față 1 milion de euro în buzunar? Ai disponibil 1 milion de euro? Poți să faci mâine rost de ei? O altă posibilitate sau o a treia posibilitate ar fi pentru a trăi puțin mai bine, doar puțin mai bine, să-ți iei poate un al doilea loc de muncă, un al treilea loc de muncă. Cum ar fi pentru tine? Depinde ceea ce faci în momentul de față. Depinde care ți-e activitatea, domeniul. Să-ți iei un al doilea loc de muncă, un al treilea loc de muncă și să pierzi momente prețioase cu cei dragi. Mai ales acum în perioada sărbătorilor. Și doare când spun chestia asta, deoarece așa am lucrat eu. Mai ales în perioada sărbătorilor, începând cu luna noiembrie, deoarece lucram în domeniul transportului și până se termina luna decembrie, chiar în primele zile din luna ianuarie, lucram și 7 din 7. Făceam bani foarte buni pentru vremea respectivă sau pentru nivelul la care eu consideram că sunt bani foarte buni. În schimb, lucram 7 din 7 și aveam un bebeluș acasă. Aveam un băiețel acasă care mă aștepta. Aveam o soție acasă care mă aștepta. Câți dintre voi din nou ați fost în situația aceasta? Lăsați-mi un comentariu în fereastra de chat și chiar mi-ar face mare plăcere să văd. Sau mi-ar face mare plăcere să nu văd și niciunul din comunitatea mea, din grupul dezvoltare personală și antreprenorială, nu a fost în situația aceasta. Doar eu am fost. Doar eu am fost. În schimb, mi-e greu să cred chestia aceasta. Acum, spuneam puțin mai devreme, cea mai eficientă metodă ar fi să-ți dezvolți propria afacere. Și foarte multă lume, când vine vorba de a-ți dezvolta propria afacere, se gândește: bun, trebuie să am o idee extraordinară, o idee inovativă, o idee care pur și simplu nu a fost pusă în aplicare până în momentul de față și eu, Alex, nu sunt un vizionar, nu am idei de genul acesta. Trebuie să am un plan de afaceri extraordinar de bun și, Alex, nu am un os antreprenorial, nu am avut, nu știu, ideea sau înclinarea aceasta antreprenorială. Trebuie să ai o strategie foarte, foarte bună, deoarece cel mai probabil vei avea o competiție foarte mare, trebuie să ai cunoștințe foarte puternice în domeniul în care vei activa, trebuie să ai oameni foarte puternici și influenți care te vor ajuta să te lansezi în ceea ce vrei să faci. Trebuie să folosești anumite sisteme și vezi imaginea pe ecran, este o întreagă nebunie din punctul acesta de vedere. Foarte multă lume se gândește, din nou, ai nevoie de site, ai nevoie să faci reclame plătite, am auzit și chestia aceasta de enorm de multe ori, ai nevoie să faci reclame plătite și toată lumea crede, iarăși acum ca o scurtă paranteză, că făcând reclame plătite te vei îmbogăți peste noapte, va fi ceva extraordinar de ușor și pur și simplu tu nu mai faci nimic absolut, tu doar ți-ai lansat propria afacere și doar prin intermediul reclamelor respective clienții vor veni la tine dornici, cu cardul în mână să cumpere produsul sau serviciul tău. Îmi pare rău, vreau să spun din spatele scenei, am crezut așa. Exact cum spuneam, din 2016 am început și am pierdut bani din punctul acesta de vedere și eu la fel am crezut. Totul va fi ușor. Aveam bani pe vremea respectivă din locul de muncă pe care îl aveam
și băgam 1500-2000 de lire lunar pe reclame. Într-adevăr, reclamele funcționau. În schimb, deoarece erau foarte bine plătite prin intermediul oamenilor cu care lucram sau companiei cu care eram afiliat atunci, și în schimb, în momentul în care un client, potențial client, vine prin intermediul unei reclame plătite, cel care va continua procesul și va încheia vânzarea, va vinde produsul, serviciul sau orice ce faci tu acum, ești tu. Nu va mai face sistemul. Vei fi tu. Așadar, tu trebuie să devii mai bun, totul depinde de tine. Și acum te întreb sau îți spun, ce ar fi dacă nu ai avea nevoie de toate acestea? Ce ar fi dacă în momentul de față eu am o opțiune pentru tine prin care să-ți dezvolți propria afacere, pornind complet de la zero? Nu ne interesează ce ai făcut, nu ne interesează de unde vii, nu ne interesează din ce oraș sau țară ești în momentul de față, nu ne interesează câți bani ai în buzunar, nu ne interesează ce experiențe ai, nu ne interesează vârsta, nu ne interesează culoarea pielii, nu ne interesează absolut nimic, ci ne interesezi tu. Deoarece noi punem accent pe oameni. Noi vrem ca tu să reușești. Cum ar fi dacă nu ai nevoie din nimic din ceea ce este pe ecran în momentul de față, cum ar fi site, marketing, reclame plătite, CEO, nu știu, o strategie, un plan sau, nu știu, chiar ce mai văd, statistici, oamenii influenți și așa mai departe, nu știu, email marketing și tot felul de chestii pe care le vezi pe ecran. Cum ar fi dacă nu ai nevoie de nimic din tot ceea ce vezi? Și acum vei crede, poate vei da un pas înapoi. Cum adică, Alex, nu am nevoie? Că toată lumea îmi spune că am nevoie, că așa pot reuși. Dar eu spun cu mâna pe inimă, prin experiența pe care o am și lucrând cu sute de oameni în mod direct în momentul de față și sute de oameni de-a lungul timpului de când fac ceea ce fac în momentul de față, că nu ai nevoie. Și mă bazez în momentul de față pe cunoștințele mele, pe tot ceea ce am făcut de-a lungul timpului, pe toate programele pe care le-am făcut, pe toate programele pe care le-am creat, pe experiența mea primită de la mentori, de la coach, de la antrenorii de business pe care i-am avut de-a lungul timpului, pur și simplu prin certificările pe care le am, prin organizațiile sau prin intermediul organizațiilor în care sunt, bazându-mă pe toată experiența și pe toată expertiza pe care o am în momentul de față și în primul rând experiența cu oamenii, deoarece ăsta este cel mai puternic activ pe care îl poate avea un antreprenor. Experiența cu oamenii. Cum ar fi dacă prin proiectul sau prin opțiunea pe care eu ți-o ofer în momentul de față ai dezvoltare personală din toate punctele de vedere, dezvoltare antreprenorială, educație, marketing, propria ta echipă de vânzări, un produs absolut fantastic, programe de training, programe de mentorat, o comunitate absolut fantastică de oameni care nu-i vei auzi că se plâng, nu-i vei auzi cât de greu este, nu-i vei auzi, nu știu, ce s-a mai întâmplat la televizor sau în ultimul serial pe Netflix, nu-i vei auzi de recesiunea în care suntem, de criza economică, nu-i vei auzi că nimic nu merge în țara asta, nu-i vei auzi de, nu știu, eu nu pot, eu nu sunt destul de bun și așa mai departe, eu nu am cursurile necesare. Nu-i vei auzi, ci îi vei auzi întotdeauna comunitatea din care vei face parte, îi vei auzi întotdeauna pe oamenii respectivi doar de creștere, doar punându-și întrebări de cum pot să reușesc. Și când vorbesc de cum, în momentul în care ne punem cum, acesta este primul pas pentru succes. În momentul în care spui întrebarea cum, deja creierul tău simte o acțiune din partea ta. Și creierul tău acționează exact ca și Google-ul. Exact ca și Google-ul. Când pui o întrebare pe Google, acesta nu spune după câteva secunde, nu știu, asta nu știu. Nu, în momentul în care îi pui o întrebare Google-ului, el caută până găsește răspunsul pe care tu îl cauți.
și nu-ți dă doar un răspuns, îți dă mii sau milioane de răspunsuri. Exact așa funcționează creierul când îți pui o întrebare cum. Pe lângă viziunea pe 5 ani de zile, acesta este al doilea lucru pe care mi-aș dori să-l reții din discuția noastră din această seară, din webinarul acesta, din materialul acesta. Puneți întrebări începând cu cum. Cum pot eu să am o viață mai bună? Cum mă va ajuta proiectul lui Alex? Cum pot să lucrez cu Alex? Cum pot să am o sănătate fantastică? Cum pot să încep un 2023 mai bun? Cum pot să transform 2023 cel mai bun an din viața mea? Cum poți să faci chestiile astea? Ce ar fi dacă, prin proiectul pe care noi îl începem la 1 ianuarie 2023, așadar în aproximativ 3 săptămâni, numit Laboratorul Liderilor 1.0, deoarece este prima dată când și eu fac chestia aceasta, deoarece și eu voi avea foarte, foarte mult de învățat. Pe lângă toate programele pe care le-am creat, pe lângă toate, cursurile pe care le-am creat până în momentul de față, Laboratorul Liderilor 1.0 este un program absolut fenomenal, absolut fantastic din toate punctele de vedere, deoarece, din nou, iau absolut orice persoană, complet de la zero, fără nicio experiență antreprenorială, chiar dacă nu are o înclinație în momentul de față spre antreprenoriat, chiar dacă poate nu știe cum să-și construiască propria afacere, poate nu știe ce înseamnă propria afacere, dar își dorește într-adevăr chestia asta. Așadar, acesta este un punct sau o cheiță foarte, foarte, foarte importantă. Caut persoane doar care își doresc să-și construiască propria afacere, care își doresc într-adevăr să schimbe viața, care își doresc o mașină mai bună, o casă mai bună, mai mulți bani în buzunar, o educație mai bună, dezvoltare personală, antreprenorială, care își doresc un stil de viață fantastic, care își doresc călătorii în jurul lumii, care își doresc o educație mai bună copiilor, care își doresc haine mai bune, care își doresc să petreacă mai mult timp cu familia, care își doresc să iasă de mai multe ori lunar la restaurant și să petreacă poate mai mult timp privat cu soția sau cu soțul și așa mai departe. Doar persoane care își doresc ceva mai mult. Și vom face o selecție foarte, foarte puternică. Chiar puteți să lăsați un comentariu puțin mai jos dacă vreți, într-adevăr, acum, începând de acum, deoarece acum este marea lansare a proiectului Laboratorul Liderilor 1.0, în proiectul Viață de Vis pe care noi l-am dezvoltat până în momentul de față și deja lucrăm cu sute de oameni la nivel global. Transformă-ți viața în 90 de zile. Proiectul acesta, Laboratorul Liderilor, din nou, durează sau se întinde pe o perioadă de 30 de zile, de 90 de zile, prin care tu poți crea sau vei avea o explozie complet de energie și îți vei schimba complet viața. Garantez chestia asta, am făcut-o doar cu câteva persoane, exact cum spuneam puțin mai devreme, nu am făcut-o la acest nivel, la nivel global în momentul de față. Fie că ești în România, fie că ești în Franța, fie că ești în Germania, fie că ești în Italia, în Spania, în Anglia, fie că ești în Statele Unite, în Canada, în Australia, în orice parte a globului ești în momentul de față, putem lucra și putem face chestia asta cu o singură condiție. Doar să-ți dorești. Din nou, întreaga durată a proiectului va fi 1 ianuarie, 30 martie, așadar doar 90 de zile și îți voi arăta exact cum îți poți transforma viața complet și poți obține într-adevăr tot ceea ce tu îți dorești și rezultate sau schimbări care vor dura. Nu vorbesc aici de, vei obține ceva pentru o perioadă de 6 luni și pe urmă s-a dus. Ca și cum mergi la sală. Ești acum super motivat, te duci la sală, vrei să arăți bine pe toată perioada verii, spre exemplu, dar după aceea vara a venit, arăți bine, ești ok. Nu mai are niciun rost acum să te duci la sală. Sau, ai în domeniul, poate lucrezi în domeniul vânzărilor, sau poate ești spre exemplu, în network marketing în momentul de față și vine un client la tine și îți cumpără de, 5.000 de euro. Sau ai un proiect, un program pe care tu îl vinzi acum cu 5.000 de euro. Dacă ești în partea de mentorare sau partea de coaching și lucrezi din punctul acesta de vedere în industria aceasta. Bun, ai un boom acum sau ai un program high ticket
cum este foarte, foarte răspândită ideea aceasta în România, ai un program high ticket și îl vinzi acum cu 10.000 de euro. Dar ce se va întâmpla mâine? Din nou vei avea un alt client care îți va cumpăra de 10.000 de euro. Poi mâine vei avea din nou un al treilea client care îți va cumpăra de 10.000 de euro. Sau fie că, nu știu, lucrezi pe bază de comision. Și din nou, ai un boom din acesta extraordinar de puternic și vei obține un comision. Dau un exemplu, din cei 10.000 de euro sau din cei, nu știu, 5.000 de euro, 4.000 de euro, sumele nu au nicio importanță. Din nou, vei avea un comision de, nu știu, 1.000 de euro, 2.000 de euro, care va fi ceva senzațional. Și faci în luna decembrie, faci 2.000 de euro în plus în buzunarul tău dacă faci chestia aceasta part-time. Total de acord. Vreau să-ți imaginezi pentru câteva momente cum va fi luna ianuarie. Când toată lumea se plânge că deja a cheltuit foarte mulți bani pe cadouri, a cheltuit foarte mulți bani pe Crăciun, Revelion, pe sărbători. Este o perioadă grea. În luna ianuarie nimic nu se mișcă, totul este mort. Sau începând cu luna decembrie, când foarte multă lume deja a intrat în vacanță mentală. Când inclusiv vânzătorii, marea majoritate a vânzătorilor din România, dar și la nivel internațional, au intrat în vacanță mentală. Păi am muncit tot timpul anului, am tras foarte, foarte tare și acum doar mă relaxez, Alex. Acum doar mă liniștesc, acum doar mă bucur de timpul liber, acum doar mă bucur de sărbători, acum doar mă bucur de vacanța de iarnă. Acum, dragilor, când este cel mai puternic moment să trageți din toată inima. Deoarece acum, și pun accent pe chestia aceasta, oamenii au cei mai mulți bani în buzunar. Și cei mai mulți bani în buzunar pe care sunt dispuși să-i cheltuiască. Dar am spus chestia asta mai încet, vreau să fie un secret și să nu îl spuneți mai departe. Acum când toată lumea are mai mulți bani în buzunar și dispuși să îi cheltuiască. Asta vreau și asta îmi doresc într-adevăr și asta vom face în proiectul Laboratorul Liderilor 1.0, care se va desfășura din nou în perioada 1 ianuarie 30 martie și pe o perioadă de 90 de zile ai posibilitatea, dacă ești dispus și dacă ești înfometat de succes și coachable, cum spun americanii, ești dispus să fii învățat. Ceea ce fac eu la nivel zilnic și eu voi lucra umăr la umăr cu tine, voi lucra cot la cot cu tine ca tu să reușești și este interesul meu ca tu să reușești. Nu este, spre exemplu, ca un program de mentorare când, bun, ai lucrat cu persoana respectivă pentru o perioadă de 3 luni de zile, 9 luni de zile, 10, 12 luni de zile și așa mai departe, s-a terminat contractul și după aceea pași la revedere. Nu. Prin proiectul Viață de Vis, prin proiectul Laboratorul Liderilor, Viață de Vis și Laboratorul Liderilor, din cadrul proiectului Viață de Vis, din nou, Laboratorul Liderilor 1.0, ai posibilitatea să creezi rezultate care se întind pe 5 ani, pe 10 ani de zile de acum încolo. Dar, din nou, lasă-mi un comentariu puțin mai jos sau dă-mi un mesaj direct și spune-mi: Alex, vreau neapărat să încep în seara aceasta, vreau să mă înscriu în programul acesta deoarece avem locuri limitate, avem doar 30 de locuri. Doar 30 de locuri în Laboratorul Liderilor 1.0, deoarece nici eu nu am făcut-o niciodată, va fi ceva absolut fantastic, va fi extraordinar de mult de muncă, în primul rând cu noi, ca indivizi, și accept doar 30 de persoane. Decide, definește, transformă și dedică-te 100%. Și vreau să spun acum, avionul, când pleacă de pe pistă și decolează, pleacă cu 100% putere în motoare pentru a decola și a ajunge la viteza de croazieră. Viteza, dar și altitudinea de croazieră. Folosește 100%. Cum ar fi dacă tu, ca bărbat, poate, dar și ca femeie în momentul de față, mergi la soția ta sau la soțul tău și îi spui că: draga mea, te iubesc din toată inima, draga mea, te iubesc 99%. Nu putem lucra în proiectul acesta, în programul acesta, doar cu oameni care vor să dea 99,9%. Pentru că ea sau el, implicit, automat, cum adică 99,9%? Ce se întâmplă cu 0,1%?
vor uita de tot ceea ce ai spus, se concentrează doar pe 0,1%. Așa este și modul cum noi vom lucra doar cu cei care vor într-adevăr să lucreze 100%, să-și transforme viața în 90 de zile. Și acum este varianta din engleză, o poză extraordinară pe care eu am găsit-o și un citat, după care funcționezi la nivel zilnic. Dacă vrei într-adevăr să prezici viitorul, creează-l. Asta spune Peter Drucker. Dacă vrei într-adevăr să prezici viitorul, creează-l. Și Richard Branson spune în felul următor. Dacă cineva îți oferă o oportunitate, dar nu e sigur că știi să o faci, spune da și învață să o faci mai târziu. Așadar, încă o dată, eu chiar mi-aș dori din toată inima să luați decizia potrivită, să începem să lucrăm împreună, chiar din secunda aceasta, chiar din momentul acesta, să-mi dai un mesaj în privat sau să-mi lași un comentariu aici cu Alex, da, vreau să lucrăm împreună sau vreau mai multe detalii despre ce înseamnă și cum funcționează proiectul Laboratorul Liderilor. Chiar îmi doresc chestia aceasta și decizia este doar în mâinile tale. Decizia sau viața pe care ți-o dorești este doar la o decizie distanță.